Regele i-a pus fiicei sale 3 brățări la încheietură, dar imediat ce i le-a pus, prințesa a simțit că ceva nu era în regulă. A încercat disperată să le scoată, dar brățările au început să se contopească cu pielea ei. Durerea era atât de intensă încât a căzut în genunchi. Mama ei a alergat panicată spre ea, dar nici ea nu a reușit să scoată brățările. Încet, ochii prințesei s-au înroșit, iar ea și-a pierdut capacitatea de a vedea culorile. Întreaga lume din jurul ei a devenit alb-negru. Regele și-a pierdut cumpătul. A luat repede un cuțit și a încercat să taie brățările. Dar, în ochii prințesei, el se transformase într-un monstru înfricoșător. Speriată, prințesa a leșinat pe loc. Regele a chemat apoi un vrăjitor. Acesta i-a spus că cele 3 brățări făceau parte dintr-un blestem străvechi. Singura modalitate de a-l rupe era ca adevărata iubire a prințesei să răspundă corect la 3 ghicitori. Însă, dacă răspundea greșit chiar și la una dintre ele, acea persoană urma să moară. Regele organiza în fiecare an un concurs pentru a găsi persoana capabilă să dezlege blestemul, dar nimeni nu reușise vreodată. Apoi, într-o zi, un tânăr a pășit în față și a rezolvat corect prima ghicitoare. Imediat, una dintre cele 3 brățări s-a spart în bucăți.